Hei, salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca pe Roblox Piggy. Bun, deci subscribe și vă lăsam în descriere contul meu de Instagram și da. Deci haideți să începem. Ok, deci suntem aici unde mie nu prea îmi place, dar mă rog, mie îmi place mai mult în... încuiat. Mie îmi place mai mult unde îmi place, ghiciți. Îmi place în parcul de distracții. Adi, viața mea ce m-a speriat, dar... Oricum nu prea contează asta, acum, da, trebuie să așteptăm. Da, nu mai așteptăm mult. Uite-l pe ăsta care m-a omorât. Nu e problema. Pentru că, da, nu e problema. Da. Și până așteptăm, dați like. Până așteptăm, dați like și abonați-vă până așteptăm să înceapă. Bun, deci, da. Eu sunt aici și mă plictisesc în casă pentru că coronavirus, dar nu-i bai. În primul rând nu-i bai. Corect. Și mulți o să ziceți că Denisa, dar carantina a trecut. Da, dar totuși e foarte cald afară. Și totuși e riscant să ieșim ca afară. Da. Oricum, eu am mai avut un canal, Cristina Lipan. Sper să am mai mult succes pe acesta. Cristina Lipan a fost un eșec total. Dar acesta sper să nu fie la fel. Deci mai avem 1 minut și 20 de secunde până începem. Eu stau și mă gândesc în fiecare zi ce să mai postez pe canal. Și de aceea n-am mai postat, pentru că n-aveam de ce să postez. Și acum dintr-o dată mi-a venit ideea, hai să postez și eu Roblox. Da. Poate dacă voi vreți, voi face și o serie de testez jocuri, nu știu, orice fel de jocuri. Testez jocuri, îmi scrieți voi ce fel de jocuri. Eu habar n-am ce jocuri să testez. Sau testez dulciuri la 1 leu. Puteți să-mi scrieți pe Instagram ce să fac, să testez jocuri noi sau să testez dulciuri la 1 leu. Deci hai că mai avem încă 10 secunde. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Game over. Game over, deci în sfârșit. O să votez pentru parcul de distracții direct. Și pentru Piggy, pentru bot. Sau pentru Piggy și bot, nu o să votez. O votez doar pentru Piggy. Sau pentru Traislator sau ăsta. Parc de distracție am dat. Să vedem ce-mi dă acum. Sper că parc. Da, iar... Da, bă, Pig. Plyler, mă, nu Pig. Ce... Nu voi vota pentru bot, chiar dacă... Sau hai că votez pentru bot.
De ce Piggy? De ce? A? Că eram la egalitate. Eu sunt porculețul. Ok. Haide odată. Da, am primit un mesaj, dar nu contează. Ok, reguli peste reguli, da, mă învârt un pic în cerc. Și acum așa aștept. Hai mai repede. Hai mai repede. Bă, dar mă țin nerva, mă urc cu Masiu. În sfârșit, da, domnul. Ia uite pe doamna. Domnișoară, unde fugi tu, mai fetiță? Păi, fetiță dragă, ce știu de mine. Asta că nu urmează, dar bine. Ok, nu pot să intru pe aici. Ok. O vom lua pe aici. Să-i surprindem. Pe aici. Să vedem poate s-au dus pe aici. Vorbesc prea mult. La parter văd. Porcușor, domn. Uite un morcovel. Deci am rău. Pam, pam, te-am prins. Nu știu ce. Bravo mie. A, te omor pe tine. A, da, nu te omor pe tine, omor pe prietena ta. Care cred că e prietena ta, văd. Da, mă rog. A fugit. Las că pun eu mâna pe tine. Jos a fugit. Iată. Bă, dar ce? Porcul ăsta de ce ne ajută? De ce? De ce ai făcut asta? Las că... Și mai am o idee. Spun o capcană. Că n-am cum să fac de asta acum. Da, las că am eu hack de cu la toți. Las că îi aștept aici. Iată. Nu pot să sar. Trebuie să fug jos. Cred că eu pe aici. Da, așa că am o idee. A, da, mai bine.
Frate, unde ați fugit? Că nu pot tot să vă mor cu mine. Deci pe cine vreau. Pam, pam. Oricum, astăzi cred că postez 2 clipuri. Acum depinde când o să le vedeți voi. O să postez 2 pentru că n-am ce face până la ora 5. Până când e să că pot să... nu pot să fug. Așa câștigam eu. Bă, dar nu mai văd pe nimeni pe aici. Nu se mai joacă nimeni, gata. V-ați plictisit. Porcule. Nu să nu faci. Da, pe aceea. Pariu pe ce vreți să aduți toți la etaj. Uite unul la parter, ia pe asta. La parter. Las că eu fug pe aici. V-am zis că toți la etaj? Ia uite. Frumușii ăștia. Hai, tu nu s-a dus pe aici, mi se pare. Ok, deci tot cu jocuri. Doar sunt pur. Da. Ia uite. Puteți cred că... Scap. Lasă-mă că eu știu, iau pe aici și fug. Ăștia scoți, mă. Da, lasă că pune capcan acolo imediat. Nu mai avem multe minute de joc, dar în schimb am prins pe asta și o prindem și pe asta. Încă 2 minute și gata. O să punem și pe... Hai, frate. Prinde, porcule. Asta e pe aici. Uite că e roșie. A fugit. Las că pune capcan aici. Gata. Ia să le văd cum e pe aici. Bam. Shot. Să punem o capcană și aici. Așa e frumos. E prins în capcana mea.
numai că 33 de secunde. Luminez iar. Game over. Bun, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și să-mi dați un follow pe Instagram.